În 1784, munții Apuseni au devenit scena unei răbufniri care a cutremurat Transilvania habsburgică. Țăranii români trăiau apăsați de iobăgie, biruri grele și obligații care păreau fără sfârșit. Apoi au venit promisiunile împăratului Iosif al II-lea, iar oamenii au sperat într-o schimbare reală. Dar când speranța s-a lovit de nedreptate, furia s-a strâns în jurul lui Horea, Cloșca și Crișan. În noiembrie, răscoala s-a aprins din satele de pe Valea Mureșului și s-a întins rapid. Nobilii au fost alarmați, iar autoritățile habsburgice au înțeles că ordinea veche se clatină periculos. În satele din Apuseni, oamenii vorbeau despre dreptate, pământ și sfârșitul umilinței de fiecare zi. Răscoala a fost înfrântă, iar conducătorii ei au plătit scump pentru curajul lor. Totuși, ecoul din 1784 a rămas viu și a alimentat lupta pentru drepturi românești mai târziu.